Salutare oameni buni, bine ați venit pe canalul nostru Dactylion.ro. Pentru ziua de azi am pregătit un monopied. Vine ambalat într-un săculeț foarte tare. Ok, acesta este monopiedul. El poate fi folosit de asemenea ca un trepied datorită acestei structuri și totodată poate fi înclinat în mai multe părți, după cum se observă, pentru a găsi unghiul potrivit pentru cerințele dumneavoastră. De asemenea, el se poate extinde foarte mult și se poate retracta foarte ușor. La fel aici sus avem câteva reglaje care se pot face și aparatul foto sau camera video se pot atașa foarte ușor prin această prinzătură, prin înfiletare. Foarte simplu. Avem aparatul prins pe acest sistem, după care cu ajutorul acestei cleme îl prindem înapoi pe monopied și este gata de filmare. Nu uitați că puteți achiziționa produsul accesând linkul din descrierea videoclipului sau mergând direct pe site-ul nostru Dactylion.ro, unde puteți găsi mai multe produse asemănătoare și de asemenea și detalii tehnice despre acest produs. Vă mulțumesc pentru atenție, să aveți o zi bună!